Cititul în societate e o obișnuință acum, pentru că tu nu mai ai timp să citești acasă. De la pasul ăsta, obișnuit să citești lângă un altul, ți-e ușor să împarți cu ceilalți ce citești. Și atunci s-a schimbat pur și simplu dinamica, pentru că s-a schimbat dinamica consumatorului de carte. Cititul în public poate să fie și ostentativ, dar cred că tinerii din ziua de azi citesc de bucurie. Pentru oamenii care mai au timp sau vor să-și ia timp pentru ei. Pentru că atunci când citești, intri într-o altă lume. Și dacă tu vrei să împarți lumea asta cu altcineva și ai curajul să spui părerea despre o carte, că îmi place sau nu-mi place într-un spațiu public, știind că altcineva te va judeca pentru părerea ta, ești deja un om câștigat. Pentru că o să poți să spui părerea și despre alte lucruri în viață la fel. Cred că e mult mai credibilă o asemenea rețea în care orice user poate să-și încarce recenzia despre o carte. Pentru că dacă eu citesc și îmi spun părerea și tu crezi în părerea mea, o să vrei și tu să citești acea carte. Dar dacă sunt 10 oameni care citesc cartea respectivă și toți spun că este o carte bună, s-ar putea să o cumpere 20 de oameni, nu doar tu care mă știai pe mine și credeai în părerea mea. M-am gândit, când o să-mi fac cont pe Booktopia, ce fotografie să-mi pun care să mă reprezinte, înainte de orice. Și asta va fi coperta cărții mele preferate, și anume Corecții, a lui Frazen. Dar ce prieteni? Cred că mi-aș alege două categorii de prieteni. Prieteni care știu că citesc și aș vrea să-i vadă lumea că citesc, pentru că eu au cu tot o altă imagine, gen Mihai Morar și Mihai Dobrovolski. Dar și alt gen de prieteni care chiar citesc și noi avem o imagine publică despre ei că citesc, scriitori, dar i-aș pune acolo împreună cu oameni obișnuiți ca să fie un exemplu pentru restul și o curiozitate. A strișat un pic cu numele de Booktopia, pentru că mi se pare că vă duceți către utopie, dar eu nu vreau să vă duceți către utopie și vreau să vă duceți către o țară în care citim sau către un loc frumos ca ăsta în care ne aflăm acum, în care nu ne e rușine să stăm cu cărțile pe masă.